Hei, sunt Bianca și astăzi vreau să vă arăt ce am primit eu de 1 iunie. Am uitat să menționez în clipul anterior la mulți ani de 1 iunie copiilor și sper că v-ați distrat cum am făcut-o și eu și da, hai să începem fiindcă mă grăbesc puțin. Ok, aceasta este cutuța în care îmi țin eu produsele, în astea le-am primit. Și da, hai să vedem ce se află în căsuța magică. Ok. Prima dată am primit acest ruj de la Avon, în nuanța Golden Peach. Să fac și un sweet. Așa arată. Nu prea îmi place culoarea, fiindcă nu pot să-l port la școală, dar merge. Apoi am primit acest luciu de buze, care este de la Oriflame, în nuanța Soft Pink. Aici se scrie, mă rog, care are foarte mult, așa, are pinița aia și arată cam așa. Apoi am mai primit acest ruj, tot de la Avon, în nuanța 20, care l-am murdărit puțin, Leo Paris Matte Color and Crystal Bead. Asta este culoarea lui de obicei. M-am dat puțin. Așa arată, este culoare mai închisă. Apoi am primit acest Color Trend de la Avon, din nou de la Avon. Majoritatea le-am de la Avon și Oriflame, pardon, pentru gălăgie. Cam așa arată. Să fac și un swatch. Asta este. Apoi am primit acest Color Trend tot de la Avon. Acesta este un fond de ten care arată cam așa, după cum v-am arătat. Apoi am mai primit, scuzați că stau așa, dar că stau în genunchi și na. Acest, de la Salmel am primit asta. Acest balsam de buze, care miroase extraordinar. Și chiar l-am dat acum. Dar hidratează foarte bine și are un miros foarte plăcut. Apoi am mai primit acest lip butter de la Oriflame, care a avut un mic accident. Și tot la fel nu are nicio culoare. Și ce mi-a plăcut cel mai mult la ăsta, când se dă odată. E așa de bun. Se dă numai odată, deci nu trebuie să dai de 100 de ori. Ok, apoi am mai primit, care l-am vărsat. Am mai primit acest parfumel cu rulon, care miroase super. Internal Magic. Apoi am mai primit acest rujuleț mic, tot de la
Avon, care vi-l arăt pe degetul mic, fiindcă și el s-a consumat destul de repede. Așa arată. Care am avut prea puțin. Am mai primit acest parfumel mic, care este super, care și el a fost destul de repede consumat. Apoi am mai primit acest luciu de buze, tot de la Oriflame Glen Shine. De la Glen Shine în nuanța 34. Nuanță super, doar că eu mă dau pe disperată, da, mă rog. Apoi am mai primit un BB cream tot de la Avon. Un BB cream în light, ușor. Acesta este. Care este diferența între acesta, color trendul ăsta și tot de la Avon este și asta. Este puțină diferență, dar na. Și ultimul produs, tot de la Avon, am primit un Ideal Faction color Crackton Cream, care este nuanța Nude. Și drept asta nu prea l-am folosit în câteva zile, într-o săptămână de când am mai postat, din păcate. Și acesta este, după cum vedeți, diferă. Acest BB cream este ăsta. Această culoare este color Trendul, tot de la Avon. Și ultimul este acest Nude de la Avon. Da. Și cam atât am primit eu de 1 iunie. Da. Și acum hai să facem un test, fiindcă mie îmi plac testele foarte mult. O să facem un test cu această hârtiuță care de machiat și... scuzați din nou pentru gălăgie. Între aceste 3 culori, 4 culori, fiindcă asta nu prea am văzut, să vedem care rezistă. O să ștergem ușor. După cum vedeți, aici era luciu. Luciul acesta. De la Olivei. Și după cum vedeți, nu a mai rămas nimic. Mai dăm o dată. A rămas la fel și dacă mai dăm o dată, astea persistă, după cum vedeți. Acesta n-a avut noroc. Și dintre fondurile de ten, stau să bat puțin. A rămas acesta. Și BB cream-ul. Da. Da, sper că v-a plăcut acest clip. Nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Mulțumesc pentru cei mulți abonați. Nici nu mă gândeam că o să ajung la acest număr de abonați. Da, nu uitați să intrați pe Bianca și Ilinca și Ili Vlog. Abonați-vă, dați un like, un share, un subscribe ca să vadă toată lumea. Și da, sper că v-a plăcut și nu uitați să-mi lăsați în comentarii ce vreți să facem. Vreau să-mi lăsați ce vreți să facem în Q&A și adevăr și provocare 2. Și da, ne vedem data viitoare, vă pup!